Vă duceți în hală, vă luați grenăzi. Grenăzi am zis. Hala este a mea, da. Eu tal dracu, mă. Al- După 2 ore. Mă duc până la, Cam viață. până la magazin. Te duci la magazin? Da. Continuezi locul, că vin repede. Du-te, bossule. De fapt, Păi du-te odată, repede, că suntem acum în păi zonă. n-am cum să mă calc, cum, ești nebun? Păi de ce n-ai cum? O, deci o să mă duc la șosea, frate. De la neapeternare să eu. Du-te, mă, acum repede, mă. Hai să mă bat și eu puțin. Bă, pun-te la loc sigur și du-te. Bă, Vali, nu ajung la tine. Durează vreo 10 minute. A, te duci dracu atunci. Avem 416 aici, uite, de-alea de viață, o grămadă, nu vrei nimic? Nu. TP-ul, dacă vedeți. I got Lamă, supplies. șefule. Eu l-am. I got Opa! supplies. Uite, bă, uite, nenea zi. Nea Petre, trece pe lângă astea, pe aici. Hai pe omul să mă bat. Mamă, să două- mă moare ca să plec. Bă, 2 rucsacuri de 3. I'll take it. Erau 3 au fost I'll aici take în it. casă. Se blochează, nu știu ce are joc. Înseamnă că sunt bulangii Mă pe duc să aici. mă bate. Ei, da, mă, Să să se duce blocheze. să bată el, mă. Ca să ies, bă, ca să plec, să mă duc să vin repede. Păi stai acolo că-ți dau eu o grenadă. Da, mă. Dau și dintr-un plec. Aici sigur au la plec. Ați fost în hala mare? Am fost, boss. Am fost. Ce ți-am zis? Să iau un DP-ul, dracu. De-aia, bă, de-aia nu-i bine să joci cu râșnița asta de om. Ba să duce să cumpere, Ia taci, Un bă, morcov. puțin. ba să duce să bea un ou. Bă, frate, vorbește, Eee, bă, te-ai dus pe părții. bă, frate. Doamne, mâncați, dacă am auzit ceva, ești nebun pe unde vine. Te-ai Erau dus doi. pe părție. Hai că revin, da? Nu mă dați afară. Nu? Băi, dacă găsiți și voi pe undeva un foregrip. N-am nicio. Am găsit laserul. Ia uite dropul lângă Mut. Și Mutul n-a spus nimic, uitați-vă la el. Uite dropul, mâncava-și gura voastră. Mamă, ți-am luat optixul de aici să moară Natasha. Na, ia optixul, dăm 6x. A, e bun, na, ia de aici. Da. Ia 4. Bă, dați-mi arma înapoi. Ce armă? Nu, mă, eu greșisem aici, mă, băiatule.
Auzi ce stătea moto aici și nu zicea nimic, am mâncat vașgul. Ce-a văzut, n-ai vii. I-am văzut, Uite mutul, uite mutul. da, păi văzute în luminița aia acolo și am mă, ce dragi. Nu trage. Eu am Merge greșit. rău că o să vină ăia lui Adrian. Dar Presorare aici. ce stăteai tu liniștit acolo și lutai, mânca vașgul. Hei, ia vedeți. Nu trage până nu venim și noi. Pe nu-i văd. Cred că e după digul ăsta. Marked a location. Da, sigur. Ah, Ma. aveam și picioarele ce-am tras. Păi și oricum trebuie să mergem în zonă. Miroase că ne face prin stânga, să vezi. Watch out! Vezi că acolo am văzut pe unul. Opa. De în zonă. Hai în zona Marianei. Vedeți că Watch era out! unul acolo. E, da, în zonă că-l prindem. Na, Na. ăla mi-a dat-o. Te-am zis să vin. Ăla mi-a dat-o, păi, de acolo, de unde am zis eu. Ia, te-a văzut că ai stat. Ia că vine la vale. În gură de chepăr. Nu mai văd. Nu mai e. Uite-l, uite-l în față. Uite, Unde, Dane? Uite-l. Fă-ți viața. putre. Din dreapta să nu vină. Dă-ți mong, nu lupta așa. Nu. Chiar. Hai. Mai în față. O leacă.
Mașină. E în față, Vale. E aici. Las că vine zona. Stai aici, că vine zona. Pe ei. Să nu vină alții din spate, să nu-i fi lăsat în spate. O să vină zona pe ei și... Pac. Ce Marius, bă. Deci să nu te ia din stânga. Dar erau mai mulți? Nu știu, uite, a mers în dreapta la Bolovan. Și unul în stânga. Mă urmărește. Carul. Ține acolo, gata, că-i văd. Vine zona, îi rupe. Vine, uite, a plecat. Bun, Dane. Mașină? Ăla cu mașina, dă-i-o la mașină, Bun. Bun. Erau turci. E cap în cap. Nu mai în viață. Mai sunt doi. Ai grijă ușor. 30 de secunde să-mi fac viața. Ai dat drumul, nu la Măguaie. Da. Dă-i în zonă repede. Hai. E aici. E în La casă. tine? Unde? În care casă? Da. În astea de lângă mine? Ia uite, Nu, mă. n-aia, Ui, în mei. prima, E aici. Enemies ahead! aia. A aruncat grenade. Mergi de revive. Mai în smoke. Nu mai am. 40 de secunde. Hai, repede, vino băi, acolo, în vino acolo. casă. În casă. Stai aici. Mi-am deschis dulapul. Bagă-ți repede viața și în zonă. Nu-i văd. Stai că trebuie să iasă și de la casă. Ia uite, bă. Enemies ahead! Sunt în zona, amândoi sunt acolo, bagă-ți viață. Stai acolo. Uite-l stânga, așa. Nu, fă jet. Sunt amândoi, uite. Mă, Bagă-ți viață. Îi dau la unul. Du-te mai în față la polovanul ăla. Du-te la bolovan. E de revive.
Zigzag. Dă-lă morții, măsi.